Mi-a zis părintele într-o zi așa: tu ești evlavios și vrei să impui celor din jur credința și evlavia ta și crezi că vei reuși. Rău faci, fiindcă omul reacționează taman invers. Îi spui să facă ceva și nu face. Și asta tocmai pentru că i-ai spus să o facă. Când te va vedea pe tine făcând acel lucru, poate că te va urma și el zicându-și: dacă el face asta, hai să fac și eu. Dacă te rogi lui Hristos așa: Doamne, Iisuse, luminează, miluiește și îndreptează pe omul acesta, și spui neîncetat această rugăciune, atunci Domnul va începe să-i trimită celui în cauză gânduri bune. De exemplu, ori de câte ori spui: Doamne, miluiește-l pe copilul meu, Hristos îi trimite copilului tău gânduri bune. Cu cât te vei ruga mai mult, cu atât mai multe vor fi gândurile bune pe care le va primi. Acum copilul tău este o portocală crudă, dar treptat se va coace și se va face așa cum vrei tu. Experiența mi-a arătat că acesta este cel mai eficient mod de rezolvare a tuturor problemelor, de orice natură ar fi. Modalitățile aplicate de oameni din instinct s-au dovedit mereu a fi nereușite. Vă rugăm să ne dați și un exemplu de situație în care aceste cuvinte ale părintelui Porfirie s-au adeverit. Vă voi povesti un caz pe care îl știu chiar de la părintele. E vorba despre un cuplu a cărei fiică se abătuse de la calea Domnului și crea, prin purtarea și stilul ei de viață, o atmosferă insuportabilă în casă. Tatăl nu mai rezista, își ieșise complet din fire, era numai foc și pară și striga mereu că o să o omoare. Și alte exagerări de felul acesta care se spun la disperare. În cele din urmă, omul a acceptat să meargă cu soția la părintele Porfirie, iar părintele i-a zis: nu înțelegi ce se întâmplă? Fiica ta e stăpânită de diavol, care o poartă încotro vrea el. De vei continua să te porți așa, nu o să rezolvi nimic. Aici e nevoie de foarte multă rugăciune. Să începeți tu și soția ta a vă ruga neîncetat la Domnul pentru fata voastră, fără ca ea să știe ce faceți. Când va veni acasă seara târziu, să-i spuneți: fata mea, mâncarea e în frigider, du-te și mănâncă. Atunci, ea se va muia și va zice în sinea ei: de unde atâta blândețe la părinții mei cei barbari? Voi, între timp, să nu lăsați deloc rugăciunea, până la urmă va rupe legătura cu persoana care a influențat-o în rău. Când va veni să vă dea această veste, să nu-i spuneți: bravo, bine ai făcut, ci: cum știi tu, fata noastră, noi nu știm. Și chiar așa au și decurs lucrurile. Într-o zi fata a venit și le-a zis părinților că a stricat legătura cu anturajul acela și s-a întors pe drumul cel bun al mântuirii. Când a murit soțul meu, copiii noștri, Dimitrie și Constantin, care aveau 12 și respectiv 10 ani, au suferit foarte mult. Bătrânul le-a văzut sufletele și mi-a zis: sunt grav răniți. M-a ajutat mult, mai ales în ce îl privește pe băiatul mai mare, care a fost afectat în mod deosebit de moartea tatălui său. M-a povățuit să mă port cu el cu multă blândețe și iubire. Nu te uita că băiatul se poartă și vorbește urât. Nu vrea să se poarte așa, dar pur și simplu nu poate fi altfel în aceste clipe. După aceea însă îi pare rău, iar noi, dacă ne înfuriem, ne facem una cu voia diavolului și intrăm cu toți în cercul lui. Nu e decât un singur fel de a scăpa de problemele pe care le avem cu copiii: prin sfințenie. Fiți sfinți și nu veți mai avea probleme cu copiii voștri. L-am întrebat atunci: cum să devenim sfinți? Foarte simplu, când vine harul, mi-a răspuns, iar harul vine după smerenie și rugăciune. Rugăciunea trebuie să fie puternică, vie. De ne vom ruga cu credință și stăruință, ne vom bucura în curând de roade pe măsură.
M-a mai sfătuit, nu fă presiune asupra copiilor. Ce ai de spus, spune prin rugăciune. Copiii nu ascultă decât când vine harul, care iluminează să ne asculte. Când vrei să le spui ceva copiilor, mergi la Maica Domnului și lasă-o pe ea să lucreze. Rugăciunea ta îi va mângâia duhovnicește pe copii și va muia. Vezi, de multe ori îi mângâiem, iar ei ne resping. În schimb, când le dăruim această mângâiere duhovnicească, nu ne resping niciodată. Prima dată când i-am dus pe copiii mei la părintele a fost după moartea soțului meu. Băiatul cel mare intrase în niște anturaje dubioase, mereu dispărea seara și nu știam unde merge și ce face. Îi spuneam ce spunem de obicei noi, mamele, unde te tot duci, băiete, cu cine și cum îți pierzi vremea, etc. Nu m-a ascultat deloc niciodată. Într-o zi mi-am amintit spusele părintelui și cum a plecat copilul, am și luat paraclisul Maicii Domnului și am început să mă rog. Nici nu am apucat să-l termin, că a și apărut băiatul meu și m-a întrebat, mamă, unde ai spus că vrei să mergem diseară împreună? Răspunsul Preasfintei Născătoare de Dumnezeu a fost imediat. Atunci mi-am dat seama că tot ce îmi spusese părintele era într-adevăr singura atitudine corectă față de copii. Interesante și folositoare pentru noi părinții experiențele pe care ni le-ați împărtășit. Părintele mereu mă povățuia și mă îndruma cu privire la orice lucru care avea legătură cu copiii mei. Ei se ocupau și cu călăritul. A venit odată timpul să cumpărăm un cal. Dar, cum era vorba de o decizie foarte importantă, m-am dus mai întâi la părintele să-i cer părerea. M-a încurajat mult în această privință. I-a chemat și pe copii și le-a spus ce frumos lucru este călăritul, ce bine e să stai pe un cal și să te bucuri de ce faci. I-a încurajat să facă și schi. Acolo la munte se vede cerul, se vede zăpada. Când vă bucurați de toate acele frumuseți, să vă gândiți la cel care le-a făcut. Dinspre creație, călăuzea mereu, fără preget spre Creator. Le-a mai spus să nu-și neglijeze lecțiile. Nu lăsați cărțile și cititul, faceți așa. Ați citit și ați obosit, atunci faceți o plimbare pe cal și la întoarcere veți găsi cărțile iarăși proaspete. Un frate s-a întors odată de la biserică, a intrat în casă și și-a văzut soția și copiii care nu fuseseră la biserică. Ia, uite, e duminică și ei nu s-au dus la biserică să ia binecuvântare. Ce să le mai spun? Și a zis în sinea lui și s-a întristat foarte mult. După câteva zile s-a întâlnit cu părintele Porfirie, dar nu i-a pomenit nimic despre acestea. Și doar i-a zis de niște păcate de ale sale. Atunci bătrânul a rostit. Bine ai făcut că mi-ai spus toate astea, dar ce ai făcut duminică să nu mai faci niciodată? Nu te mai supăra, nici nu te mai mânia că ai tăi n-au fost la biserică. Când intri pe ușă cu binecuvântarea pe care ai luat-o, să spui, Doamne Iisuse, miluiește-mă. În felul acesta te vei liniști, alminteri, din cauza supărării. Ți se strâng intestinele și te doare burta, nu-i așa? Ba da, așa e, a răspuns fratele. Și-a cerut iertare. Într-o zi, pe când eram în chilia părintelui și stăteam de vorbă cu el, telefonul suna într-una, dar bătrânul nu răspundea. La un moment dat mi-a spus, ridică, te rog, receptorul și vezi cine e și ce dorește. Era o doamnă din nordul Greciei care voia să vorbească neapărat cu părintele. Zic că nu pot acum, că mă așteaptă multă lume, să revină spre seară. Doamna mi-a cerut să-i spun părintelui să se roage pentru o problemă familială foarte gravă cu care se confrunta. Bătrânul a asigurat-o prin mine că așa va face. Atunci doamna a revenit asupra acelei probleme în detalii. Părintele mi-a luat receptorul din mână, a deschis aparatul ca să aud și eu și i-a zis: Ei, binecuvântat-o, de ce ești nerăbdătoare? Dacă ți-am spus că mă rog, crezi că era nevoie să-mi spui problema? Nu este ea așa și așa? Și nu e numai problema ta, ci și a bărbatului tău și a primului copil și a celui de-al doilea, cărora li se întâmplă asta și asta.
Nu-i așa cum spun eu? Doamna uluită bâgui. Ba da, părinte, exact cum spuneți. Păi dacă e așa, roagă-te, fă ce ne spune Hristos și toate se vor rezolva. Și o să mă rog și eu, așa că nu te mai neliniști atâta. Doamna nu mai găsea cuvinte să-i mulțumească. După ce i-a dat și alte sfaturi, părintele a binecuvântat-o. A închis telefonul și s-a întors spre mine. Eu îl priveam mut de uimire. Ai auzit? Ce minune a fost asta! Ce Dumnezeu mare și bun avem! Eu aici, necunoscută aceea acolo, departe, iar Dumnezeu îmi descoperă mie, păcătosului, problemele ei, ale bărbatului și ale copiilor ei. Ce Dumnezeu mare avem!